Dar nu ne ducem după copii repede, avem arme puțin mai bune, bine că murim iar. Așa. Bine! David, Ai 20 de pui. 20 de pui, dacă n-ai avea 20 de pui. Ia și pune jos. Hai să taiem niște Nu mai pui. copaci. S-a plătat 20 de pește. Da. uite acum de o să tăiem copaci. Din Brășala am sărit. Din vina mea. Am vrut să facem foc cu Ana. Păi nu mai dă nemne copacul. Ia uite, șuncă. Na, Ia vezi și bă, în cap. Mai tăiem copac. Uite, carne de porc, carne. vrei ăsta? Carne. Ce? Așa. Poți eu unul? Poți eu unul? Ce să... Din ăla. Așa. Am făcut focul. Mai trebuie o dată, David. Încă o dată. Mai vrei încă o dată? Da, că de așa. Și n-așa. Jumeri! Oh, ce poftă mie de jumeri! David, am găsit un din ăla negru. Tot. Sac! O vreau, dar las, pe cine? Ia uite, pune ăsta negru. Nu, ți eram să fac focul. Așa că, Ia uite. Ai făcut? da. Carne, de porc, de... David, hai să mai facem de multe ori. Vrei să fii tot la nivelul înalt de O să facem focul la nivelul maxim. și să nu Ia ne... vină cu apă. Nu. Mat, Am plăcut. David, direct. știi ce vreau să fac? Hai să mergem în cameră. Două pungi de mat. Așa, mergem din nou la bază. Am găsit arma și un gestul ăla. Mă duc la foc. David, tu și-a dus și eu o armă? O, da. Cu groase închimite? Stai de foc. A, las că mă duc eu să iau. Nu, că știu, na. Mă pe jos. Hai, Tără, doamne, doamne, sac mare, tără, doamne, doamne. acum am deschis eu deja. David, am deschis deja acolo. Topor. Bun. Să caut picior de pure. Nici nu ți-am luat. Ia picior de pure. Vreau de asta. A, nu. Da mincină. Știi de ce tot nu ai picior de pure și eu toată ziua am? De ce? Pentru că sunt iepurii de lângă bază, eu acum am. Și eu tot. David, tu ai? De ce nu băgați un sac? Nu poate pune data. Dar vreau eu să-i dau. Bine, după aia tu poți să mai îi dai. Păi dacă îmi zice altceva să-i dau. Dar aștept să fie ziua. Ziua și omul capră e fix acolo. Ne jucăm. Vă place cum ne jucăm noi? Dați like dacă vă place cum ne jucăm. Și abonați-vă și dați subscribe. Subscribe, dar el nu știe să spună un pic. Așteptăm să se facă zi noi. Nu se E face. foarte. O să e foarte fain. Vedeți-mă. David, dar vreau să-i dau eu prima dată. O să-i dau eu prima dată. Hai să vedem. Când să face zi? David, să nu mi-i pur, că eu n-aș pe jos. Să-mi o
să-i dau? A, mie îmi spune. Iată, Ioan. Eu am fac. Sac, topor, linternă. Eu am fac. Stai, David. Ce? Unde-i mă ăla de să mânca? Supa. Nu știu. Eu n-am mâncat-o. Hai să facem focul. Eu pun tot sacul și tu? De aia am făcut un videoclip. Ați făcut un videoclip? L-am pus pe YouTube. Wow! Ei, dar nu vreau să plec. A, tu ai venit? Tu ai venit? Să Am stai. Atunci mai stau eu. Facem Dăm acum un... Noi acum facem un videoclip. Ce m-am îți dădui eu bluza invers? Așa. Îți dădui astăzi bluza invers. Așa. O să facem focul la nivelul maxim. Mai era mama mea de un borbia. Da. Era mama lui Marc. Am găsit topoganul. Cum vedeți, am găsit un din ăsta negru. Dar îi găsim chest de topogan. Ăsta e nu pentru foc. Știi ce? E butenia. Ia te rog să facă focul, te rog, te rog. Eu mă duc de zăpadă, tu mai fă focul. Că acum vin să fac. Așa, eu o să mă duc la săpată cu Marc. Dacă mă o să-l salvez. Stai. Nu fac să nu mai fie. Dar mie să mișcă. Iată-mă. E de zăpadă. În casa asta e... Știu ce e. E o mână de... Am găsit. Piene de nu. În casa asta era... David, tu cum tot nu îngheți? Haide de acasă. Haide de acasă. Aici e chestul. Am găsit chestul. Înghețat. Am găsit chestul, înghețat. Uite. Marc. Da, stai. Iar un din ăsta nebun. Am o bovniță sau... Cine-i? Am un topor. Vezi, dacă nu te miști, nu vine. Topor de gheață. Da. Ce noroc am. Nici eu vreau să iau toporul de gheață, abia cum l-a găsit. A găsit și Beia, dar... Nu îngheț. Eu n-am înghețat. Da. Aproape mor. Nu, de foame? Nu. Păi nu, că dacă... David, nu te du acolo. Păi dacă ei mă... Păi ia uite. Nu, ajutor. Am murit. Dacă eu nu pot să fug repede. Videoclipul ăsta o să se închidă, papa. Niciodată mai fac un videoclip cu tine.